La finele acestei săptămâni pornește din nou la drum caravana Ligia 4 a județului Suceava. Conform regulamentului, la finalul sezonului regulat, punctele se vor înjumătăți, urmând ca primele 5 clasate să se califice în play-off. La startul competiției s-au înscris 10 echipe. Juniorul Suceava, Moldova, Drăgușeni, Rarău, Câmpulung, Recolta Fântânele, Siretul Dolhasca, Victoria, Vatra Moldoviței, Șomuzul Preutești, Progresul Frătăuții Vechi, Viitorul Liten și Concordia Grămești. Față de edițiile precedente, lipsesc de pe tabloul de concurs al Ligia 4 formațiile LPS Suceava, Zimbru Siret, FC Pojorâta sau Sporting Poieni Solca. Meciurile primei etape vor avea loc duminică 29 august. La ora 11, după următorul program. Juniorul Suceava, Concordia Grămești, Moldova Drăgușeni, Viitorul Liteni, Rarău Câmpulung, Progresul Frătăuții Vechi, Recolta Fântânele, Șomuzul Preotești și Siretul Dolhasca, Victoria, Vatra Moldoviței. Conform regulamentului, la finalul sezonului regulat, punctele se vor înjumătăți, urmând ca primele 5 clasate să se califice în play-off, iar ultimele 5 să evolueze în play-out. Atât în play-off, cât și în play-out, se va juca un singur tur.